Bun, salutare bun și bine v-am găsit la un nou episod. Ce v-am pregătit de această dată, e bine, este un opening destul de mare, nu știu, să sperăm, dacă o să vă placă. Da, ce avem pentru această dată? Avem, după cum puteți vedea, 20 de cutii, shotgun cu rate of fire, îl vreau, sper să-mi pice permanent. Lac Royal, goldul, AVM-ul, căci că la lac 100 pică neapărat și nu știu, poate dau și la incubator, mă mai gândesc. Da. Păi, hai să nu mai stăm de vorbă și să începem, eu zic să începem cu Gold Royal-ul. 10 cutii. Nu e mov, deci nu o las. Încă 10, hai să vedem. Tot nu e mov, deci nu o las. Încă 10. Tot nu e mov. Încă 10. E mov, hai, asta o lăsăm, că poate pică costumul. Costumul, let's go! Bun, am la costumul. Bun. Și nu știu ce am putea noi să mai facem. E bine, hai să dăm la weapon. Avem un spin. De doamne, avem permanent. No. Oh. Dăm un spin de 90. Avem o permanent? No. Și cu un ticket de aici să vedem dacă teoria e adevărată și că avem ul permanent la 100 lac. Legendară și let's go, AVM-ul permanent! Deci teoria e adevărată. Deci dacă nu spică până la 100 lac, la 100 lac e neapărat să dea arma. Ok. Deci s-a confirmat. Teoria e adevărată. E primul AVM legendar din acest joc. Am o grămadă de chestii, stați un pic, că revin la AVM. Hai să-mi pun ăsta pe glob pentru că îl duce, nu? Snipere, AVM, echip, show in lobby, frate, că e prea mișto. Rate of fire, magazine sky din reload. Mamă, cum arată. Bun, și hai să continuăm. Bundle, hai să-l deschidem. Bun, crates, hai să dăm și aici, hai să le deschidem. Și shotgun, te rog, permanent. Nimic, shotgun, please. Nimic, ok, shotgun, nu am văzut cum i-a picat pentru 70. Și shotgun acum, permanent, și let's go, shotgun. Ok, mi-a dat shotgun-ul. Asta este. Am luat AVM-ul, asta e tot ce m-a interesat, sincer. Vreau să, nu știu, îți dau și la incubator. Taci. Da, și tu. Vreau să dau la incubator câteva spinuri să îmi pice un blueprint, fiindcă chiar îmi doresc un blueprint. Și 1, 2, 3, 4, 5. Nap, am avut ghinion de data asta. Mai dăm un spin. Hai să mai dăm. 1, 2, 3, 4, 5. Da, și de data asta, stați un pic. Bun, fraților, am revenit. Hai să mai dăm. Te rog, dă-mi o carte. Nu cred, ce bait, ce bait, ce bait. 3, 4 și... bă, ce bait. Asta e bait pe față. E scam, m-a schemuit. O piatră. Blueprint, doamne, badge-uri. 4 și ultima. Și ultimele spinuri, te rog să fie un blueprint. Te rog, please. 4. Bă, niciunul. Hai de cap. Niciun blueprint, serios. Vreau să-mi iau un costum și nu pot. Vreau să-mi iau primul costum și nu pot. Bun, hai că am mai luat 200 de gemuri, hai să vedem, poate avem noroc. Please. Ok, deci n-a fost noroc. Și... Ba, ce bait din nou, bait. Și blueprint și skip. Piatră. Da.
Ce să fac eu cu 34 de gemuri? Mamă, timpan. Nu știu ce să fac cu 34 de gemuri, le ținem ca amintire, nu știu. Nu e ceva aici de 34 de gemuri care aș putea să iau? Aparent, nu. Da, am avut ghinion, asta este. De aici am tot. De aici am lipsesc chestii. Nimic și nimic. De aici am tot și pe ăsta l-am permanent. Da, asta este, fraților. N-a fost să fie, dar am luat AVM-ul permanent. Asta e cam tot ce m-a interesat, sincer, cel mai mult. Speram să iau și de la incubatorul ăsta ceva. Și da, n-am luat, asta este. Ok. Voi te pe-l pun pe ăsta, că e mai bun. Las pe al meu cu damage. Shotgun, clar. Mamă, pentru 30 de zile la. Ok. Hai să dăm un rank normal. Sau de fapt nu, hai să-l testăm pe un training, să vedem cum se comportă acest AVM legendar permanent. Să vedem cum se comportă. Deci dăm magazine și rate of fire. Nu știu ce înseamnă rate of fire pe AVM, sincer. Nu știu. Mai dăm în AVM, să fiu double AVM. Cred că dacă am rate of fire, aș face mai bine switch-ul teoretic, nu? Da, și dacă tot stai aici, vă arăt și ce s-a băgat nou pe training. Ei bine, avem un... Aici este social zone-ul, avem combat zone-ul și hai să vedem. Bă, asta nu merge Sparta? Da, se mai au și mașinile. Bun. Da, nașpa. Revive. Bă, și-am crezut că îi dau și-o un cap. Nu știu ce înseamnă rate of fire pe AVM, asta e faza. Nu știu cum se comportă rate of fire, nu știu... A, bă, dacă nu trăgea celălalt în mine, îl băteam. Hopa. Bă, ce headshot îmi dau ăștia, mă lași? Nu, că ăsta nu e încărcat. Are viață infinită. Thank you. Da, e bugul ăla cu viață. Sau? Nu, bă, dar cum? Că i-am dat mai mult de 150. De 300, de 200, pardon. Bine că îl va pe ăla din spatele ăsta. Bă, dar de ce nu moare ăla? Îi dau gloanțe de AVM și nu moare. Are viață infinită, înțeleg, da, tot. Bă, frate, mă lași? Ce da asta? Scoate careva capul? Nu? No? Salut! Renunțați la buguri! Stai jos! Bun, hai să ies. Bun. Ești afară de tot. Da, ce să zic, e mișto AVM-ul, o să-l joc în continuare, fiindcă na, double AVM e double AVM, n-ai ce să zici. Ok, am mai făcut ceva, hai să vedem ce primim. Ok.
10 minute. Să dăm un meci la rank, să nu dăm un meci la rank. Am cu cine să joc? N-am cu cine să joc. Nu. Hai să dăm un meci la rank, de gen. Și ready. Bun, m-a băgat. Meciul ăsta jucăm AVM, fraților. Iauză. Și aia în lobby-ul, am uitat să vă prezint lobby-ul. Astea, din câte am înțeles, o să fie un PES cu Rampage și astea cred că sunt cele 4 costume, după cum știți, Rampage-ul clasic cu alea 4 costume, Venom, Hunger și alea 2 din PES. E bine, eu le-am pe alea 2 din PES și atât, că puteam să le iau și pe celelalte cu cuburi, doar că n-am vrut. Deci, da. Astea cred că o să fie următoarele. Bun, unde să sărim să ne distrăm? Brazilia, clar. Bun. Distracție. Mergem în Brazilia și rupem tot. Ok, hai. Oba, avem player deasupra. Avem player deasupra. Deci, să știți că de acum la 100 lac, dacă vă poate pica și mai repede arma de la Weapon, dar garantat este la 100 lac. Dacă aveți noroc să vă pice, eu n-am avut niciodată noroc, mi-a picat bala 90 și ceva, bă, chiar la 100. Nope. Da, m-am blocat, o? De fapt, nu. Bă, dar mai veniți mulți, serios acum. Ok, glanțe de AVM. De AVM, doamne, de purătoare. Ei, chiar că am și AVM-ul, acum văd. Ok, încărcăm și AVM-ul, că avem magazine pe el. Oh, stai, nu am macetă de la PES, ei. Da. Mai bine. N-am mine, prietene. Hai, vino. Oba. Nu știi tehnica ță? Mamă, ce capi am dat acolo. Răsucire preîntoarce și atingere și manevră headshot. De fapt nu, că mă încarcă ciuperca. Bun, perfect. Bă, nu era pe acolo parcă un foregrip? Stai un pic, uite așa. Am încarc. Da, că scade din reload am uitat. Sau nu, da, din reload parcă scade. Nu era pe aici un foregrip parcă? Sau nu vă simt eu bine? Nu știu, că nu prea am avut timp să lutez, că n-am cu atâta acțiune. Ce să mai lutezi? Ce să mai lutezi, my friend? Nu mai am meduri, mai am un med. Am bătut cu atâția și n-am meduri pe bune. Numai slăbani au venit să mă bată pe mine. Dar îmi place quickscope-ul ăla care l-am dat cu AVM-ul. Mamă, dacă îi dădeam și în cap, eram foai de capul meu.
Ok, gloanțe de OV, Glual. Mamă, grip de 3, let's go. Nu știu cât o să folosesc skin-ul ăsta pe Faranga, adică o să-l folosesc momentan să văd cum arată și apoi nu știu, poate îl schimb, poate nu îl schimb, nu știu. Uite că l-am schimbat. Am schimbat cu totul arma, nu neapărat skin-ul. Sincer, chiar sfârșit că n-am luat anul permanent și că am putut să iau AVM-ul. Că, na, oricum am un an foarte bun, e ăla cu 2 Rate of Fire care a fost la top-up. Da. Sincer, nu regret că am dat la incubator, mulți zice că ai dat atâtea gemuri, nu merită, nu știu ce, eu nu regret. A fost alegerea mea, nu mi-a picat, asta este, poate data viitoare sigur o să-mi pice, fiindcă chiar dacă nu arată, incubatorul ăsta are și el un lac al lui. Simt asta, că gen, dacă dai mult și nu-ți pică, apoi la un moment dat trebuie să-ți pice. Și nu știu, următorul incubator s-ar putea să-mi pice din câteva spinuri. Nu știu, din primele 5 spinuri poate, cum a fost incubatorul ăla de dinaintea lui ăsta. Din 5 tichete care le-am primit pe Moca, costum, mă rog, blueprint. Ceea ce a fost wow! Din 5 tichete pe mână. Salut! Salut! Mersi! Mersi de loot, chiar îmi trebuia să știi. Mi-ai adus și katana, ce băia de freu. Mersi! Rămâdator, promit. Stai ca misiune să spăr drone. Gata. Vreau un silencer, sincer, asta ar fi tot ce mi-aș mai dori. Un silencer și foarte bine. Am 5 kg-uri așa de puncuri. Opa. Salut! Ia, arigato gozaimasu, ia. Dă-i cu inhaler, apropo, acum inhalerele te fac full. Asta am uitat să vă zic, și inhalerele. Nu cred, bă, ce... A tras 3 gloanțe în loc de 2, bă, ce mă enervează copiii ăștia care joacă cu shotgun-ul, bă, după ce că și-a luat și nerf, mai și joci cu el, minus 6, nu și minus. Da, o să o las așa. Bun, păi cam atât, sper că v-a plăcut, nu știu, am luat AVM-ul, am luat cam tot ce mă interesa, vreau și shotgun-ul cu 2 Rate of Fire, mai bine dăm pentru shotgun acum că stau să mă gândesc decât pentru altceva. Pentru incubator, da, nu regret. Cam atât, sper că v-a plăcut, apăsați butonul de like.